Unii spun că vikingii au ajuns pe insula asta acum 1000 de ani. Așa o fi? Nu știm sigur, dar un lucru e clar. Astăzi, sudul insulei Gran Canaria aparține urmașilor lor. În jur nu vezi războinici, nici nave lungi trase la mal și totuși ceva nu se leagă. Oamenii de aici nu sunt turiști obișnuiți, sunt veniți din nordul Europei și, după cum pare, nu se prea grăbesc să plece. Și asta ridică o întrebare simplă. Cum a ajuns un colț de Spania să arate ca o extensie a Scandinaviei? Căci cei de aici nu au doar ziare sau restaurante cu meniu în limbile scandinave, dar au chiar și centre medicale sau școli. Povestea e lungă, de acum mai bine de 60 de ani. În anii 60, primele zboruri charter din Suedia și Norvegia ajungeau aici. Pentru oamenii din nord, acest loc era aproape ireal. Soare în mijlocul iernii? E bine, da? La început veneau pentru 2 săptămâni, apoi pentru o lună, apoi au început să revină an de an și încet, încet, fără să fie un plan clar, vacanța a devenit un obicei. Iar obiceiul un stil de viață. Unul dintre locurile care arată cel mai bine transformarea asta este Amphi del Mar, un resort creat de un antreprenor norvegian cu o idee simplă. Ce-ar fi dacă ar construi un loc unde oamenii din nord nu simtă că sunt departe de casă? Și exact asta a făcut. Apartamente, plajă, port, comunitate. Nu un hotel, un loc unde să vii, să revii și să tot revii și asta schimbă tot, pentru că ceea ce vezi aici, în sudul insulei, nu mai este un turism clasic. Este ceva între vacanță și o mutare definitivă. Un stil de viață împărțit între 2 lumi. Și dacă ce ți-am spus acum poate că n-a fost destul de clar, hai să-ți mai spun o dată. Aceste locuri nu sunt hoteluri, sunt apartamente cumpărate de oameni din nordul Europei. Și modul în care sunt folosite, e bine, asta e partea cu adevărat interesantă. Iarna, când în nord e frig, întuneric și zilele parcă nu se mai termină, ei vin aici. Trăiesc luni întregi la lumină, la soare, iar vara pleacă. E prea cald pentru ei și atunci apartamentele lor încep să lucreze pentru ei, căci sunt închiriate turiștilor. Un sistem simplu, dar foarte eficient, nu? Tu ce părere ai de asta? Vii aici, stai cât vrei și câștigi bani când nu mai ești aici. Eu zic că nu sună rău deloc. Tu ce părere ai? Spune-mi în comentarii. Și vă ziceam mai devreme că în multe dintre aceste locuri din sudul insulei găsești publicații în limbi nordice. Și sunt practic aceleași ziare pe care acești oameni le citeau și acasă. Și îți dai seama de ceva, ei nu au plecat complet, au mutat viața lor de acasă aici. Și asta ridică o întrebare interesantă. Este o integrare sau o bulă în care mulți trăiesc și nu învață niciodată limba spaniolă, nu ies din comunitatea lor, deși trăiesc în Spania? Nu? Și arată ca un paradis, dar nu e un paradis ieftin. Prețurile cresc, zonele acestea devin din ce în ce mai scumpe. Pentru cineva din nord încă are sens, e convenabil, dar pentru localnici prețurile sunt extrem de mari, chiar și pentru turiști ca noi. E același preț ca în Belgia, aș putea spune. Și nu glumesc deloc. Aceleași lucruri pe care în Las Palmas le-am văzut cu un preț, aici în sudul insulei aveau preț dublu, sau cel puțin dublu. Și nu glumesc. Seara, locul acesta devine surprinzător de liniștit, prea liniștit pentru un loc atât de mare pe malul oceanului. Te aștepți la muzică, la agitație, la viață de vacanță, dar nu prea e. Pentru că oamenii care vin să stea aici, să se bucure de soare, de mare, nu sunt genul care caută zgomot. Sunt în mare parte bunici. Într-un resort ca acesta nu plătești doar pentru vacanță și soare,
Plătești și pentru liniștea asta și pentru faptul că nu e agitație și nu este zgomot. Dar cât costă de fapt liniștea asta? Hai să vedem. Pentru un cuplu de bunici din nordul Europei care au apartamentul lor aici, viața de zi cu zi costă cam 1500-2000 de euro pe lună. Asta incluzând mâncare, utilități, câteva cafele, câteva ieșiri la masă în oraș și mai adaugi comunitatea resortului, 200-300 de euro. Și uite așa ajungi la 1600-2200 de euro. Iar partea care schimbă tot nu este costul, e venitul, pentru că mulți dintre ei au pensii care depășesc uneori 3000 de euro pe lună, cumulat. Așa că în loc să plătească pentru frig, plătesc pentru soare. Ies la terasă în fiecare zi, măcar pentru o cafea și o socializare și îți dai seama că nu este un lux, este o alegere calculată. Dar ce prețuri afișează agențiile imobiliare pentru apartamentele pe care le vând nordicilor? Hai să vedem! În flamandă se cheamă Eigendom și aici îi zic Eigendom, proprietate. Poate numai bragă. Pentru sărați? Uite, e ceva mic la 195, la 235. Și pe mic și pe... Și pe mic și pe de renovat. Da, uite, asta seamănă e compartimentare la cele clasice, 229, Puerto Rico. Da, bine, la Puerto Rico, nu? Acolo ăla 300 și ceva de cumpără. Da, cum vin de măresc englezii prețurile în Portugalia, așa măresc ca Scandinavia aici. 315, nou preț. Puerto Rico. Uite, l-ai rezervat 230. Arată bine. Și scrie pentru scandinavi, că nu mai îi cumpără. Da, ești om, sus, vezi? Da. Vedere la mare de la mare distanță. Ce vedere la mare mai de aproape e peste 300, cred. Cred că apartamentul ăla e 300. Uite, 245, studio, 26 de metri pătrați. Ai tot studio. 26. Mai mic. La 51 de metri pătrați, 325 de mii. Da, nu e cu viu. Apartament, aproape de mare, 2 dormitoare, uite ăla, cu 60 de metri pătrați, 289 de mii. Prețuri pe toate buzunarele, ha? Da, 200 și... Danubio, ia uite-l cum îl cheamă. Pata la vaca Danubio. Are 2 dormitoare, 60 de metri pătrați, 260.000 de euro. Mai avem ceva de strâns. Glumesc, glumeam. Las că mergem cu camperul, că e mai sigur. Cărăm marfă cu camperul de câteva ori. Cărăm marfă? Din Olanda? Ei, mai în glumă, mai în serios, cam trebuie să câștigi la loto dacă vrei să cumperi un apartament cum își cumpără nordici în Gran Canaria. Poate că nu vom ști niciodată dacă vikingii au ajuns aici acum 1000 de ani, dar ce știm sigur e că urmașii lor au ajuns cu siguranță și n-au venit să cucerească zona, ci să se bucure de soare, de mare și de bătrâneți liniștite.
Dacă vrei să vii și tu aici iarna și să nu faci greșelile pe care majoritatea turiștilor le fac, vezi și clipul meu despre ce trebuie să știi ca să te bucuri din plin de Gran Canaria în vacanța de iarnă. Îți las un link în descriere. Dacă ți-a plăcut sau ai aflat ceva interesant, dă-ne un like. Pe tine nu te costă nimic și pe noi ne bucură. Lasă-ne și un comentariu. Spune-ne cum ți s-a părut. Și dacă vrei să vezi și alte locuri din Europa explicate așa cum sunt, nu doar cum apar în reclame, abonează-te. Urmează și altele. Mersi!